Vine Crăciunul și nu știi ce să dăruiești celor dragi? Canalul Produse de pe AliExpress postează de două ori pe săptămână câte un video cu cele mai uimitoare produse de pe AliExpress, cum ar fi lentilele smart, costumul VR și retur ce se leagă singure sau ceasul ce îți ghicește emoțiile. Și aceste produse sunt doar o mică parte din toată gama ce se prezintă pe acest canal. Nu rata șansa să oferi celor dragi cele mai originale cadouri. Pentru asta, intră pe linkul din descriere. Cosmo Power Noah. Japonia este o țară în care locuitorii în mod regulat se confruntă cu cutremure și apoi cu consecințele acestora, adică tsunami. În general, nu este surprinzător faptul că anume aici s-a inventat o astfel de capsulă pentru salvarea vieților. Invenția mai este numită și Zero, iar conform studiilor poate salva o mulțime de vieți. Bineînțeles că vor trece încă mulți ani înainte ca fiecare casă să fie dotată cu astfel de dispozitive. Conform dezvoltatorilor, imediat după cutremur, întreaga familie trebuie să intre în capsulă și să închidă bine ușile, iar găurile ventilatoare vor menține temperatura optimală. Culoarea galbenă nu a fost aleasă întâmplător. Suprafața strălucitoare va ușura munca salvamarelor. Directorul companiei Cosmo Power susține că această capsulă este capabilă să reziste unei greutăți mai mari, deci oamenii în interior se vor simți în siguranță. În momentul de față, prețul unei astfel de capsule este de $4,000, iar conform mai multor surse, compania deja a primit peste 600 de comenzi. Hovding. V-ați gândit vreodată că doar șoferii autovehicolelor sunt protejați cu airbag-uri? Invenția despre care o să vorbim acum a fost creată doar pentru bicicliști. Hovding este un fel de guler care trebuie purtat înainte de a vă urca pe bicicletă. Este atât de comod încât nici nu se simte că îl aveți pe gât, iar dacă biciclistul cade într-un accident, atunci gulerul cel mai probabil îi va salva viața. După cum puteți vedea, acest gadget este un airbag foarte util și sigur. În timpul tamponării, dispozitivul se umflă astfel acoperind cele mai fragile părți ale corpului, adică capul și gâtul. După efectuarea a mai multor teste, producătorii au ajuns la concluzia că Hovding este mult mai bun și eficient decât acea cască voluminoasă și masivă. Prețul acestui gadget este de $337. Restul. Riscul de neck atunci când valurile sunt puternice este destul de mare. Desigur că și pentru acest caz s-a inventat un aparat modern, Rest Tube. Gadgetul a fost creat de către specialiștii germani. Prin producerea lui s-a confirmat faptul că totul este posibil. Invenția reprezintă o pungă mică fixată la talie. Nu cântărește mai mult de 260 de grame și nu creează niciun disconfort în apă. Când persoana simte că se înneacă, acesta ar trebui să tragă de un cârlig special, după care în doar câteva secunde punga se umflă și începe să acționeze ca un cerc gonflabil. Are o culoare deschisă care ajută să fie observat din depărtare. Producătorul oferă mai multe modele, iar prețul lui variază între $80 și $160. Heaven. Cu toții dorim ca locul unde trăim să fie sigur și protejat. Heaven este o stație specială care se instalează în spatele ușii de intrare. În stare normală, este absolut dreaptă și nu interferează trecerea, adică nu o să vă împiedicați de ea. Mai pe scurt, prin apăsarea unui buton, dispozitivul se transformă într-un prag care fixează bine ușa și nu permite pătrunderea în casă. Dispozitivul ține atât de bine ușa încât nici măcar o echipă militară nu va reuși să intre în casă. Totuși, nu cred că o astfel de echipă va încerca să facă asta. Gadgetul este controlat cu ajutorul unei telecomenzi sau a unei aplicații pe telefon. Aparatul a fost inventat de către compania americană Heaven, iar prețul lui este de $300. Skysaver. Nici o persoană nu este protejată de la situațiile de urgență în care trebuie să-ți salvezi viața. În orice moment poate izbucni un incendiu sau în unele regiuni cu tremure și în acest caz, clădirile înalte sunt extrem de periculoase. Iar pentru ca nimeni vreodată să nu ajungă în astfel de situații, salvatorii americani au inventat acest dispozitiv Skysaver. La prima vedere pare a fi un simplu rucsac, însă este o invenție de urgență capabilă să salveze mai multe vieți. În timpul unei situații extreme, rucsacul se îmbracă foarte rapid. Apoi persoana trebuie să agațe cablul special de peretele deasupra geamului. Apoi
apoi trebuie să coboare cu atenție. Producătorul oferă 3 lungimi de cablu conceput pentru blocurile cu 7, 15 sau 25 de etaje. Prețul lui SkyServer variază între 970 și 1200 de dolari. JetForce. Skiorii, snowboarderii și restul fanelor al sportului de iarnă în mod constant își pun viața lor în pericol. JetForce a fost creat de către compania americană Black Diamond. El reprezintă un rucsac încăpător care ridică semnificativ nivelul de siguranță și poate ajuta în situații critice. În zona cureilei rucsacului este amplasat un declanșator special. De exemplu, când o persoană trage de el, rucsacul în doar câteva secunde se umflă și lansează un balon mare portocaliu. Are două moduri de lucru. Primul, când o persoană este acoperită de zăpadă, rucsacul creează o bulă de aer, iar al doilea constă în culoarea sa aprinsă și masivitatea bulei, deoarece atrage atenția și îi ajută pe salvatori să găsească mai rapid. Sistemul este conceput pentru înghețuri mai severe, deci nu ar trebui să vă faceți griji că va refuza brusc, iar o singură încărcare este suficientă pentru mai multe utilizări. Prețul acestuia este de 850 de dolari. Shark Bands. În fiecare an, de la atacurile de rechin, în întreaga lume suferă aproximativ 100 de persoane. Da, se pare că pe o plajă obișnuită, șansa de a cădea pradă rechinilor este foarte mică. Însă cu toții dorim să ne simțim în siguranță. Iar acum vă prezentăm o invenție capabilă să facă acest lucru. Shark Bands este o brățară confortabilă și elegantă împotriva rechinilor. În principiu, funcționează destul de simplu. Rechinii, pentru a căuta prada, folosesc niște receptori speciali, iar această brățară funcționează chiar cu acești electroreceptori. Când persoana intră în apă, accesorul lansează unde magnetice care îi sunt neplăcute rechinului. Astfel, interesul dispare și acesta se îndepărtează instantaneu. Avantajul important al brățării este că nu dăunează deloc asupra sănătății rechinului, ci doar îi creează un mic disconfort. Prețul acestui accesoriu este de 84 de dolari. Cam atât pentru astăzi, dragi prieteni. Dacă v-a plăcut videoclipul, rupeți butonul de like și nu uitați să scrieți în comentarii care dintre aceste invenții v-au impresionat cel mai mult. Iar dacă nu doriți să ratați următorul videoclip, abonați-vă la canal și porniți clopoțelul de notificări. Pe curând!